Bună ziua, domn director. Am crezut că e cancelarea, mă scuzați. Dumneavoastră, cine sunteți? Cornel de geografie. Profesor de... De 2 ani sunt profesor de geografie aici? Cornel? Da, nu prea cu orientarea în spațiu, nu prea. Domnul Cornel, astăzi este ziua dumneavoastră norocoasă. Ce spuneți de ideea asta? Tocmai ați fost făcut director adjunct. Ia, veniți aici. Veniți aici, vă rog. Wow. Haideți să vedem cum vă stă. Primesc și o mărire de salariu? Nu, asta nu. Măcar salariul totuși, că de 7 luni n-am mai primit. Doar primiți dreptul să stați exact unde sunteți. Frumos, dar unde plecați, domn director? Nu vă supărați. Plec un pic, nu e treaba dumneavoastră. Dacă întreabă cineva, nu m-ați văzut, nu știți de mine nimic. Mai ales ăla mic de la partea de la Urățelu. Habar n-aveți, am plecat și cu asta am înțeles. Nu mai bine, dar eu nu mă pricep la chestii administrative. Nu aveți nimic de administrat, ai stați niște. Atât să știți. Orice achiziție o plătești din buzunar, da? Hai, te pup, să dai. A, opa, atenție. Nu stăm pe scaunul ăla, nici pe astea, că nu stăm put așa oricum. Cumpărăm alte scaune, da? Prima achiziție. Gata, te-am pupat. Pa! Bă! Vivi! Păi e frumos, bă, așa să mănânci sandwich-ul ăsta fără să mi-l dai mie? Ce fel de prieten ești? Mă scuz, Vitra, dar mi-a zis de la doctor că am anemie și să nu mai sar peste mese. Ce ai, bă? Anemie. Anemie ce? Anemie. Ai, de pula mea. Stai liniștit oricum. Astăzi îmi iau prânzul din natură. Cum adică? E o vânătoare, e o chestie așa de bărbați, nu știu tu. Fii atent. Opa! Opa! Să vedem ce am prins azi. Veniți repede în curtea școlii, că nebunul de fizică iar vrea să sară de pe școală. Hai să mergem! Oameni buni, mă arunc! Am un salariu de mizerie! Da, dar profesor, încă o dată că am apăsat pe poză și vreau să filmez. E tare rău. Băi, trebuie să facem ceva. Corect. Un sistem mișto de pariuri. Stați așa. Corect. Deci am așa. Cotă 15, că sare până în ora 3. Îi dau un 5,80, că nu vine poliția la timp. Merge. Să bagă cineva la 15, că sare și supraviețuiește? Eu vreau să pun că se hotărăște să se dea jos, dar se împiedică, cade și își rupe doar un picior. Păi nu mai mie îmi pasă de omul ăsta? Haide, mă. Dancer, stați niște, el așa face fiecare an. Domn profesor! Reiau? Nu! Coborâți și dumneavoastră, că... Cu o supra-spudoa dirijită și urși vă rup picioarele! Da? Am să cobor! Dar cu 9,8 metri pe secundă! Bă, ce mă enervează așa de fizică, să mor eu? Ține-l de vorbă și eu vin cu psihologul, da? Frigă? Cam tragi. Trage puțin. E nu știu ce sport. Da. Băiatul? Da. Unde-s toți? Păi sunt toți în curtea școlii. De ce? Ți-a aruncat cineva de pe școală. La sol. Păi, n-ați vrea să-i ajutați? Ce să fac eu, stai? Doamne ajută-mă. Atât. Dumnezeu mai mult. Dar biroul directorului... Ai în capăt acolo. Încolo, da? Da. Aici e domnul psiholog. Domnișoară, vă rog să vă calmați. După 14 ani de formare în terapie cognitiv-comportamentală, situația asta este destine animate. O simplă rutină. Viața mea nu mai are niciun sens! Am un salariu de mizerie! Nu sări, Tibi! Că e ziua mea de curățenie și n-am chef să spăl toată curtea! Treaba ta ce faci? Eu tot am să mă arunc. Uite-te la mine, na! Hai, aruncă-te mâine când îi pitură rodica, putoarea! Viața mea nu mai are niciun sens! Ce se întâmplă?
că eu nu prea mai văd. De când cu închisoarea la distanță mai greu. Doar așa, până în 2 metri, până în perete. E bine acum, vorbesc. A, da? Victorie pentru noi doi. Ce se întâmplă? Ce fac mă ăștia? S-au luat de mână. Ce faceți mă acolo? Stați liniștiți acolo jos, situația este sub control. Am rezolvat. Așa e. Am hotărât să le aruncăm amândoi. Ce mă? Exact. Domn profesor este un om extrem de inteligent și are dreptate. Viața este de rahat. Ne aruncăm. Mulțumesc, domn profesor. De mult am avut tendința asta, însă n-am avut curajul. Mulțumesc. Cu plăcere, domnule psiholog. Haideți. Haideți. După dumneavoastră. Aveți mai multă vechime în liceu dumneavoastră. Vă rog, da, eu. Da, da, prim, la trei. Amândoi la trei, da? Bine. Unu, doi și... Păi hai, domn profesor. Ia-o pe acolo, că e mai drept. Du-te. Haideți. Nu, stați puțin că să organizăm. Deci, deci dumneavoastră intrați primul. Bună ziua, părinte. Doamna ajută, doamna ajută, domn director, da? Să rămână. Nu, eu sunt... Eu sunt Cornel Puiu, sunt profesor de geografie și director adjunct. Da, directorul nu e, nu? Domn director a dispărut o perioadă, dar mă ocup eu de tot ce este nevoie. Nu, rezolvăm. Eu m-am uitat un pic pe aici, e cam grav, cineva a lucrat înainte și-a bătut joc. Deci, efectiv, și-a bătut joc, mântuială. E nasol, e nasol. Cu ce să-și bată joc? Nu înțeleg. Cu sfințirea, acum, cu ce? Aoleu. Când a sfințit aici ultima dată? Păi să fie vreo 5-6 ani, cred. 5. Deci la cea mai bună, la cea mai bună sfințire, maxim 3 ani garanție. Maxim. Nu-ți dă mai. Garanție la sfințire? Detalii. Lumea nu știe treburile astea. Neimportant. Eu sunt aici, vreau să vă ajut. În 3 ore vă fac tot liceul frumos. Vă mulțumesc, sincer. Eu, fie vorba între noi, nu prea mă pricep că sunt ateu, dar să nu-i spuneți nevastă mea că mă părăsește. Ateu? Da. Păi ce am făcut atunci? N-am cum să vă ajut. Mă întorc la Patriarhie, zic că liceul s-a opus sfințirii și na, vă închide școala, ce să fac? Nu, domn părinte, cum să ne închide domnul, școala pentru așa ceva? Nu fac eu regulile, domnul meu, îmi pare rău. Eu sunt aici, eu vreau să vă ajut, dar trebuie să colaborați, să facem cumva, să... Dar normal că vreau să facem. Vivi, vino aici, te rog. Sigur că am simțit miros de tămâie, să rămân la părinte. Doamne ajută, fiule, Doamne ajută. Aveți timp de spovedanie scurt, am făcut și duminică, dar s-au adunat păcate. El este Vivi. Așa. Vivi o să te ajute cu orice ai nevoie. Așa? Băiete, am nevoie de un trafalete și o găleată mare, ca să sfințim aici. E bine? Hai, Vivi, da? Du-te. Bine. Du-te și adu-o trafalete. Hai. Pentru biserică, dar ce ne facem noi pentru biserică? Se doamne, poate așa ceva, dar nu. Doamne. Domnule. Dar noi nu știm de asta la cabinetul școlii. Mai o injecție, mai o scutire. Da, domnule, dar asta e urgență medicală. Uitați-vă la el. Haideți, vă rog frumos. Ha. Gata, ne aruncăm. Așa este. Sărim jos. Gata, am găsit-o și pe asistentă. Asistenta? Dacă a zis ceva de cremele alea, nu erau pentru mine, erau pentru un prieten. Vorbesc, e ok. Ce faceți, mă, acolo? Am vorbit cu oamenii și ca oamenii vă zic, nu se mai poate. Ce? Ha! Am o idee. Ce-ar fi să ne aruncăm sincron? Excelent. Na? Vă rog, domn profesor, arătați-ne sincronul exact cum... Dar sunt, domnule, că-i femeie, femeile au întâietate. Dar la experiența dumneavoastră în fizică și în cadru... Trebuie să auzim cum se aude buf. Deci secretul la sfințire e să o dai din șold, că altfel obosești, te chinui. E păcat, știi? Aule, uite-o pe asta. Doamne, ferește, bă! Tinere din ziua de azi. Nu e normal așa ceva. Ia, te vezi ce ușor începe. Știți, eu merg în fiecare zi la biserică. În fiecare zi? E non-stop? Da. Dar nu e închis lumea, facem inventar. Am vrut să mă fac preot, dar am vocea subțire când. A, ce trist. Nu vrei să încești un pic? Am voie? Că nu ne vede nimeni, nu ne vede nimeni. Ia. Stai că îți miște o mână un pic. Aha, aha. Da, bine, bine. Hai, fă tot etajul, că eu mă duc un pic să mă rog. Da? Bine, fă tot. Chiar merită să-ți trăiești viața. Ia, mai lăsați-ne, domnișoară guleasă, că noi nu credem în motivaționale. Dar în seara, unde te duci? Urc să vorbesc cu ei. Păi și dacă te conving și pe mata? Păi ăsta e un risc pe care mi-l asum. Las că mi-l asum eu, dă-te. Doamne ajută, domnul Cornel, sfințirea e gata, de la subsol la mansardă. N-a fost liceul ăsta mai sfințit niciodată. Doamne, ce mă bucur, să rămână, părinte, lasă galeata. Doamne, cu voia Domnului le facem pe toate, vă dați seama. Doamne, mulțumesc. Mi-a făcut o mare bucurie să lucrez aici. Ar mai fi ceva, icoanele ar trebui schimbate. Sunt cam, na, sunt de ceva timp. Noi avem promoție acum, 1590 de lei. Schimbați totul, într-un an vă costă dublu.
Deci eu vă zic, prietenește, ar fi bine să le schimbați acum. E și promoția. Înțeleg asta. Hai mai bine să ne vedem la anul și discutăm atunci tot ce bine, se poate. Dar să știți că trebuie schimbate. Și ar mai fi în sfințire, nu intră asigurarea împotriva sataniștilor. Și invazia de sataniști acum e nasolar. 1590 de lei și asta o facem acum. Da, dar nu deținem acești bani, adică nu am. N-aveți, atunci hai să socotim ce avem pentru astăzi. Imediat vă dau factura, deci pentru sfințire materiale 2490 și la manoperă fac eu un discount, că am și lucrat și cu Vivi, 1590, asta ar fi manopera, cash sau card, să-mi spuneți că am și POS-ul la mine, vă fac acum. Păi eu am crezut că e gratis, e milostenie. Primesc eu ceva din asta? Taci-mă din gură, Nesi, te vede Dumnezeu. Păi cum să fie gratis, am muncit toată ziua. M-am chinuit toată ziua aici și atâtea ore de muncă, cum adică gratis, vă bateți joc? Păi, data mie, domnul director mi-a zis să nu cheltuiesc niciun ban, deci n-am de unde să plătesc. Păi atunci vă trimit recuperatorii Patriarhiei, poate ați auzit de ei, sunt cei mai duri, și să văd cum vă descurcați. Aoleu, nu, vă rog, haideți să restul rezolvăm cumva, Dumnezeu, cu mila, dar nu... Bine, vă ajut, uite, facem așa, vă dau un discount la sfințire de 20%, da? Și mă lăsați să văd niște cărți bisericești aici în școală la copii. Uite, asta ar fi una dintre cărți. Puteți să o vedeți, sunt cărți bune. E bine așa? Bine, și merg cu Vivișor? Hai, decăra da, niște cărți. Hai, Vivi, Doamne ajută-l, Doamne ajută. Hai. Aoleu. Ia și trafale. Uite că avem treabă, eu îi scriu. Hai, Doamne ajută. Ia ziceți, bă. Care e problema? Că nu mai suportăm. Ce? Ce nu mai suportați? Viața asta. Salariu de mizerie. Apartament de mizerie. Aici, dacă nu ești sclav, mor de foame. Ce nu mai suportăm? Păi ăștia sunt pantaloni de psiholog. Astea sunt ghete de iarnă, că port ce-mi trimite Vărmiu din Italia, ce-i rămâne lui mic. Cămașa mea de mire de acum 8 ani, salariul de psiholog școlar. Și stau toată ziua cu elevii depresivi și cu dramele lor, n-am iPhone 11, domnul psiholog. Nu mai pot. Eu n-am mai făcut sex de când era Iliescu președinte. Păi bă, fraților, astea sunt probleme, bă. Eu trebuie să fac 5 ani de pușcărie pentru taică-miu, doar așa, ca să fie bine în familie. Așa, pune-ai acolo. Hai să-ți explic cu cărțile. Arsenie Boca 1, Arsenie Boca 2 și cea mai vândută la noi la biserică, Arsenie Boca 3, Aventuri în deșert, e cu împușcături, sex, droguri, asta în mod normal vinde bine. De ultimele două n-am auzit. Păi dacă n-ai intrat la seminar, cum să auzi? Că n-ai cum să auzi. Problema e că n-am vândut nimic azi și mă gândeam la o schemă. Pe tine te știu elevii ăștia de aici, îi aduci tu și pentru fiecare vânzare îți dau 5%. Ha? Nu, n-am nevoie, eu fac din credință. O fac gratis. Bravo, ce băiat bun. Părinte, am adus banii. S-a rezolvat, da? Până ați văzut, cu voia Domnului se poate, s-a putut până la urmă, da? Și încă ceva, fără discount, de care am vorbit, pentru că nimic n-am vândut. Întrebați-l pe ăsta, nimic n-am vândut. Copii, atenție mare, cine cumpără cărți bisericești are 5 absențe motivate. 5, ok? Haideți, așa. Și știa că nu poate să mă înjunghe dacă sunt picioare, așa că a așteptat până m-am pus pe WC-ul. S-a uitat stânga, s-a uitat dreapta, a văzut că nu mai e nimeni în salon, așa că a luat scaunul și mi l-a pus pe gât, iar eu a trebuit să-mi scot sonda urinară și să-i o pun în jurul gâtului să-l strangurez acolo. Așa că la un moment dat i-am desenat două țâțe pe spate lui, el mi-a desenat două țâțe pe spate mie și în secunda aia am avut amândoi iubite. Și după 8 luni de stat într-o cameră de 2x2 cu un șobolan, șobolanul îți devine și prieten, dar și dușman. Gata că ne-ai convins. Păi față de ce avem noi, el este... Mofturi, nu? Mofturi. Da. Nu vreți să te arunci tu? Adică prin câte a trecut, mi se pare că e mult mai... Da. Hai, Valea. Hai să plecăm. Hai pleci. Hai. Nu numai că m-ai convins, dar să fiu martorul abordării tale metasistemice cu influențe clare adleriene, convergând cu elemente... Te arunc.
Mersi mult că m-ai ajutat. Cu asta mă ocup. Chiar așa viața asta nasoală ai avut-o? Încerc să mă gândesc la lucrurile bune. Că așa... Zici și mie o parte bună. Momentul ăsta? Domn director, vă dau viața lui Arsenie Boca? Hai mă, Vivi, mă. Serios, pe mine m-a luat de fraier. Înțeleg că mai pățesc. Și totuși sunt banii școlii, mai vindem un calculator de la informatică, ne descurcăm. Dar tu mă, Vivi, nu vezi că lucrezi ca un sclav gratis pentru el? Eu sunt credincios, domn director. Nu-mi pasă. Hai mă, Vivi, mă, dar cum să fii credincioși cu preot ca asta? Credința e credință și preoții sunt preoți. Dar tu te-ai uitat la biserică în ultima vreme, Vivi? Serios acum. Biserica e construită de oameni și oamenii au defectele lor. Bună ziua. Da, bună ziua. De la Patriarhie, cu Sfințire. Bună ziua. Să știți că a venit mai devreme un coleg de-al dumneavoastră și am rezolvat totul cu el. E sfințit, nu? Simțiți că e sfințit? Ce coleg? Păi, era un preot cu îmbrăcat în Uite el! El! Măi, ăla-i venit, mă! Măi, domnule, ăsta e... Lasă că te prindem noi! Domnule, ăsta e un escroc care se dă preot de an bun ca să înșele oamenii. Aoleu. Sper că nu i-ați dat vreun ban. Vedeți, domn director, nu-i chiar așa. Lăsați. Haideți să vorbim despre sfințire. Noi avem 3 pachete. Economy, full și premium. Ce faci tu aici? Îmi fac treaba? Păi nu știu dacă ai văzut, dar aici e baia băieților, adică pe ușă omulețul ăla nu avea fustiță. Da, ești sigur? Aha, cred că iar am intrat din greșeală la fete. Am intrat toată intenționat de la mai mici, am așa un obicei. Glumesc, ești bine, dar trebuie să fac curățenie. Păi de ce faci? Tu ești femeia de serviciu? Da. Hai, du-te la clasă, s-a sunat. Trebuie să-mi fac treaba. Bine, mai stai puțin până să intre la cabina 2, că a fost ceva acolo. Domnișoara Iulia, dar ce surpriză! Ce căutați aici? E pauză și suntem în cancelarie. Exact. Uitați, mi-am permis să vă aduc o cafea. Dacă nu știați că sunt aici, cum de mi-ați adus o cafea, domnul Buzoi? Mai bine... Să nu beți cafea, că vă văd cam agitată și n-are... Da, eu oricum mă duceam la clasă pentru că s-a sunat, așa că e în regulă. Stați un pic, vă rog frumos. Aș vrea să vorbim un pic despre o problemă foarte serioasă. E legat de școală sau personal? Care e diferența? Dacă e personal, prefer să mă duc la clasă. Nu. Despre școală. Ok. Care este vinul dumneavoastră preferat? Sec, demi-sec, demi-dulce. Cum ar putea să fie asta o întrebare de școală, domnul Buzoi? Păi, la școală, suntem la școală. Și aici v-am pus-o, întrebarea, zic. Eu chiar trebuie să plec, acum îmi pare rău. Vă rog eu frumos, vă rog din suflet. Gata, lăsăm orice glumă. Chiar am ceva foarte serios de discutat cu dumneavoastră. Gata. Bine, orice. O să vin în pauza următoare și vorbim atunci, dar fără glume din astea, vă rog. Sigur. 100% profesionist. Ok, perfect. Mersi. Gigolo profesionist. Bă, uitați-o, frate, v-am zis eu. Da, femeia de servici. Avem femeie de servici, altceva nu înțeleg. Și zi repede că mi-e foame și vreau să găsesc până să iau bani să-mi iau de mâncare. Serios, nu? Da, mi-e foame. Serios, așa face, că și pâine m-a putut de două ori și oricum n-am bani. Șt! Bă, frate, doar eu observ ce femeie de servici avem.
Mie nu mi se pare wow. Da, e ok. Adică am urmărit femei mult mai bune pe un parc. Exact. Bine, să cred că îți place de femeia de servici. Coaie, sunteți nebun. E superb. E cea mai frumoasă femeie pe care am văzut în viața mea. Da, cred că îți trebuie ochelari. Hai bă, că mi-e foame. Nu, ce bine că nu-mi iau eu. E, nu ție. Păi dacă nu găsesc de mâncare pe cine, crezi că bă... Tocmai acum credeam că ne împrietenim. Bună. Bună. Mulțumesc. Bună. Ce faci? Cum ți-e ziua? E super. Am vomitat un copil în bancă și trebuie să mă duc să șterg. A, ce nașpa. Aș putea să te ajut cumva? Vrei să curezi tu? Ne. Atunci n-ai cu ce să mă ajuți. Știi, dar pot să spun o întrebare? Da, da. Poți să te grăbești că trebuie să plec. Cum de o femeie ca tine, atât de frumoasă, e femeie de servici la noi? Nu știu, nu m-am gândit niciodată. M-am mutat în București și cum nu știam pe nimeni, aveam nevoie de un job și... Uite-mă. Serios, adică la cum arăți, puteai fi lejer, fotomodel, sau puteai fi actriță sau mai ceva, cântăreață. Da, nu știu. Niciodată n-am avut încredere în mine și plus de asta nu prea am motivație. Dar mi-a făcut plăcere să vorbim. Da, să știi, poți măcar să încerci, adică poți să te duci la un casting sau ceva, zic că sigur o să ai succes. Da, cine știe, încerc. Paftă. Pa și ție și mulțumesc și sper că nu s-a uscat vă mai acolo ca să curez. Mă, ce prost. Și așa s-a descoperit șarpele de pantalon. Ce faceți, mă? Îți dai grijă acolo pe gât în spate puțin, da? Serios? Dansară, ignorați-ne mai bine. Vedeți ce face șerpișorul dumneavoastră acolo în spate. Așa, ați ajuns să vă radeți în clasă? Păi, e Wilkinson. E Wilkinson, sword. Extreme 3 Ultra Flex Adapts to Contour, Passicht de contur în an. Ajunge oriunde, chiar și în clasă. Oriunde, chiar și în clasă. Unde suntem? În clasă. E 3D. Tu cred că nici la film nu știi ce înseamnă 3D. Hai să mergem să vedem, a? Ce se întâmplă aici? Nimic special. Am zis să creez așa o atmosferă mai propice pentru discuția noastră. De total deplasat. Stați liniștită. Este pentru elevii acestei școli. Vă rog din suflet. Aveți puțin încredere. Vă rog. Poftiți. O secundă. Vă rog. M-am gândit să fac o... Cum? Nu vă aud. Ce? Nu vă aud, îmi pare rău. Mai tare. M-am gândit să organiz... Mă auziți? În spatele dumneavoastră. M-am gândit să organizez o serbare pentru copii, o petrecere de Crăciun cu vedete, cu pom, cu să cânte... Vedetele, nu pomul. Butonul de aici. Gândiți dumneavoastră la asta? E foarte frumos. Dar o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră pentru această sărbare. Sigur, vă ajut cu cea mai mare plăcere. Doar că vă rog să nu mai faceți gesturi din astea deplasate. Promiteți? Da, da, promit. Deci care e metoda asta nouă din care spui tu că poți fac bani și nu știu eu? Îți zic, dar promit să nu mai spui la nimeni? Promit să te bat dacă nu-mi spui? Merge și așa. Ideea e că se ascunde o avere în cărucioarele astea.
Și ăsta e doar începutul. 50 de bani? Am muncit 2 ore pentru 50 de bani? Nu e incredibil? Păi e incredibil. E incredibil cât de prost ești. Hai să vedem pe unde ieșim. Hai, hai pe acolo. Nu mai hai pe aici. Nu mai hai pe aici. Hai pe aici. Hai. Hai tu, treci. Hai. Aha, domnișoara Iulia, dar știam eu că o să vă răzgândiți. Dacă tot sunteți așa, pot să vă ofer un masaj? Vă rog. Masaj? Masaj de la un alt bărbat, n-am mai prins din 2007 din Bangkok. Bine, eram amândoi pe ciuperci și altă context. Ce e cu dumneavoastră aici? Ce e cu mine? Ce e cu tine, mă, băiatule? Că nu mai scrii, nu mai dai un semn. Mă îngrijorez, nu te gândești la mine deloc? Vă jur că doar la dumneavoastră mă gândesc tot timpul. Te gândești doar la mine? Dar la ce ți-am spus data trecută? Cu liceul ăsta să nu mai existe. Și că trebuie să facem autostrada. Mă ocup, doar că nu am găsit resurse, nu... Mai durează un pic. Îmi cer scuze, îmi pare rău. Da, corect. Doar că nu mă interesează, ai înțeles? Nu mă interesează. Trebuie să te miști mult mai repede și de acum încolo vorbești doar cu el. Și omul vorbește doar prin semne, dacă înțelegi ce vreau să spun. Mimisicu, de data viitoare, te ocup tu aici. Hai! Mimisicu? Asta... Mă iertați, nu v-am întrebat o cafeluță, o apă, un ceai, o zahăr. Bună, ce faci? Nu te-am văzut săptămâna asta, ce-i? Hei, păi am fost ocupată cu mutatul. Ce-am mutat? Ți-am ascultat sfatul, am fost la agenție de modele și m-au plăcut. Ghici ce? Plec în Hong Kong. Hong Kong din Asia sau e ceva prin Bercem pe aici, un magazin? Nu, în Asia, mă mut în 2 zile. Deci nu-mi vine să cred, îți mulțumesc din suflet că ai avut încredere în mine. Păi și pleci așa, îți lași familia, prietenii, iubitul, dacă era iubit că nici te-am trădat. Nu, e perfect. Abia aștept să mă duc. Îți mulțumesc din tot sufletul încă o dată. Dacă rămâneam, cu siguranță ieșeam la un suc. Te pup, paftă. Știi, uite, pot să-ți dau un telefon dacă vrei să vorbim, îl fac eu să vorbim. Alo! Am aflat cine a convins-o pe femeia de serviciu secare. Felicitări, ai fost upgradat la bagheta magică. Vezi că s-a căcat un copil în catalog. După cum știți, azi e ședința cu părinții. Am foarte multe lucruri să le spun, dar puteți să vă relaxați că nu o să vă părăsc. N-am venit să fim un șobolan aici. Iar avem infestație? Nu, se referă la șocâte din ala, că am văzut prin curte. Nu, se referă la viezure. Vibra, nu-mi ziceai tu mereu să mergem la baie să-mi arăți? Da, cărtiță, se referă la cărtiță. Proștilor. Vidră. Cărtiță! Nu, vidră! Doar ce a zis omul. Bun, revenind. Nu o să fiu pârâcea cu voi. Am văzut la fiecare dintre voi progres și asta mi se pare mult mai important de încurajat decât să le spun părinților câte absențe aveți voi și ce tâmpenii mai faceți pe aici, pe la școală. Dar de ce nu e toată lumea? Păi, e săptămâna altfel și majoritatea nu vin, că gen e altfel de când trebuie să vină. Wow! Și ce aveți planificat pentru noi? Colorăm? Nu. Mergem să vizităm cea mai nouă expoziție bizantină de la Muzeul de Arheologie? Nu. Serios. Dar ce facem, doamne? Mergem la pușcărie să vedem unde ajung ăștia care poate sunt acolo pe nedrept și... Da, te rog, eu scuze, nu mă bat.
Nu, nici asta. O să mergem... Bă, e simplu, da? Conducerea sigur o să aibă grijă să facem ceva în săptămâna asta care e altfel, care să, na, ne ajute în viață după aia. Să învățăm și noi ceva folositor pentru a avea o șansă în viață, nu? La sortei. Bă, ia ascultați-mă, că aveți ce-i doamna dirigintă cu aia, că dacă iar facem belele, ne scade puncte la purtare. Hai să ne purtăm și noi calme. Bun. O să fiți împărțiți în departamente diferite pentru a avea parte de o experiență cât mai... Băi, ieși! Ieși când ți-am spus, dacă te mai prind! Nu, e cu noi, domnul. Ah, scuze. Cum spuneam, o să fiți împărțiți în departamente diferite, un angajat Kaufland vă va explica ce și cum. Robert, hai, te rog, preiei tu, da? Hai, sunt cu ochii pe tine. Bun, deci... Aici erai, bă, Chiulangiule! Nu înțeleg referință. Păi parcă erai bolnavă, fotbalistule. Da. Doamne, da, chiar. Păi ce să fac eu? Am venit aici, în Kaufland. Am venit să cumpăr fructe, ca o vitamine. Și alea chiar mă ajută, adică îmi revin, pot să fac antrenamente mult mai ușor. Dar ce credeți voi că eu lucrez aici? Pentru că ai uniformă, badge și în spatele tău e o pancardă imensă cu tine pe care scrie că ești angajatul unii. Ăla sunt eu. Eu ăla. Uite și tu. Eu sunt ăla. Nu sunt ăla. Ce aveți? Chiar nu sunt. Eu îl cred. Ia lăsați-mă, mă, că mă duc să mă antrenez. Nu vă supărați, se poate o gumă? Doriți și pungă? Aoleu. Mai stăm puțin să vedem, poate vin și alți părinți. Tu poți să pleci, Roxy, că e ședință doar cu părinții. Știu. Am venit să văd cum se descurcă Oleg. E băiatul meu. Nu știam. Cred că ți-a fost greu să-l crești așa de tânără, nu? Nu, că i-am avut pe frații lui mai mari să mă ajute. Bun. Fiecare raft are o zonă special dedicată produselor în funcție de perioada anului, de promoții, de cui pasă. Nu cred că mai vine nimeni, așa că putem să începem. Sunt foarte bucuroasă să vă spun că pentru prima dată elevii o să pregătească o piesă de teatru de Crăciun. Auzi, dar alocații nu primim și noi? Nu se primesc alocații la seral. Nu pot să cred! Inadmisibil! Hai mai și tu ochii și noi frumos! Nu, eu mă ocup de asta. Pune-le acolo. Acolo. Alo, domnii, să știți că mai sunt și alte case deschise. Haideți, vă rog frumos, pe aici, mergeți pe aici. Ce faceți, mă, fraților? Avem super mare succes! Poate dacă nu-ți dădeai vestea aia jos de pe tine, nu se întâmplau toate chestiile astea. Nu am fi avut nicio problemă dacă nu rugai absolut fiecare persoană să-ți completeze oracolul. Domnișoară, puteți mai arătați, vă rog, o dată secția de congelate? Cum să nu? Nu, ia stai acolo. Haideți să vă arăt o secție de congelate. Nu, dar chiar nu mai e nevoie. Mulțumesc frumos. Nu mai mergem la secție de congelate? Nu, chiar nu e nevoie. Mulțumesc, domnișoară, foarte mult. La revedere. Hei, domnule, ați uitat să completați la ce părere aveți despre mine. Este cea mai importantă întrebare din oracol. Vă rog frumos. Ok, facem intervenție. Facem schimb de echipe pe departamente. Unde e vidră? Raionul cu prăjituri? Către toți angajații și oamenii care se află în Kaufland acum, aș dori să vă ofer un gust din cea mai tare melodie lansată pe toate YouTube-urile din România. Fratele vostru Lil Vidră și Costilian, bagă bă! Direct din cartier, niciodată, nu o să mai fie la fel. Angajatul Robertine se chema la secțiunea de legume pentru că e varză. Rog să stai un pic. Vreau să întreb ceva. Pe bune? Ok. Vidra, de părinții lui, ce știi? Zvonurile sunt.
Adevărate. Tasul a tras țapii spășitor după un jaf baban. Apoi s-a fugit din țară cu măsa și frasul mai mic. Dar... Nu mai am bani. Vrei bonuri? Normal. Dar aparent nu l-au mai contactat de atunci. Au fugit și nu au mai dat niciun semn. L-au abandonat, practic. Vidra crede că au făcut-o ca să îl protejeze. Ce trist. Mersi. Da. Alo. Da, vă rog să veniți până aici. Situația a scăpat de sub control. Băi, dacă mă accidentez, voi îmi plătiți clauza. Și mai repede, vă rog. Nu-mi vine să cred. V-am rugat să vă jucați frumos. Orice problemă din asta și plângere ne apropie de închiderea seralului. Dacă ajunge chestia asta la director, am sfeclit-o. Și noroc că eu nu sunt pe sifon. Se zice, da. Nu te gândi, Costi, că-ți fut una. De ce nu v-ați chemat părinții la ședință? Păi, mama mea lucrează în Italia și este destul de greu să ajung așa repede aici. Am înțeles. Și restul? Ai mei sunt în Monte Carlo, zona administrativă a Principatului Monaco. Ce? Poate ți-o proastă, dar și ea care mă plimbă, sfraie. Ai mei sunt pe Spania, de vreo 2-3 ani și mai vorbesc cu ei pe FaceTime, că mai fac și eu roz în telefon. Ai mei nu le pasă. Bun, deci este clar, dar la toată lumea este aceeași situație. Părinții au plecat ca să ofere o viață mai bună familiei de acasă, da? Este evident, asta fac familia, asta face și familia mea de altfel, ca să mă protejeze. Asta trebuie să facă familia. Da, așa e. Cred că mai bine îmi cer eu scuze față de voi. Am crezut că nu i-a schimbat pentru că pur și simplu nu vă pasă. Nu pot decât să-mi imaginez că e foarte greu să crești așa singur, fără părinți lângă tine. Dar poate chestia asta v-a întărit și v-a făcut să fiți mai puternici. Eu sunt din ce în ce mai mândră de voi. Marian, nu te pișa acolo. Scuze. Bun. La cât de mult timp petrecem împreună, sunteți ca și cum sunteți familia mea. Mă rog, verișor de gradul 3 de la țară. Hai să vedem ce putem să reparăm de aici. Ia uite, vezi? Nu doar că muncești, dar te mai și distrezi. Unde mai pui că fac și bani? Ce faci? Bani? Păi de ce crezi că mă ascundem de voi? Ia uite. Da, profesoară! Hai, bă, am muncit și azi. Dansare, noi mergem la o berică. Dacă vrei să veniți cu noi, sunteți invitat. Mersi, dar nu merge diriginta la bere cu elevii. Dar mergi la un sifon? Poate altă dată. Bine, pierderea de noastră. Haide, pula, am avut zoi de când te aștept aici. Aoleu, nu știu cum fac ăia în filmele alea care așteaptă așa în spate, că eu m-am plictisit să nebunesc, să mor aici. Ce să mori, că era să mor eu acum, păi așa să intră mașina, așa faceți. Buzoi, ai grijă de sănătatea ta, Buzoi. Păi așa? Ai grijă de sănătatea ta și bagă în cap ce ți-am spus de 1000 de ori, că văd că trebuie să explica la proști, Buzoi. Trebuie să scăpăm de mizeria aia de liceu. Scăpăm, mă ocup. Trebuie să avem și noi bănuși de pensie, să împărțim și la partid, să împărțim și între noi. Păi da, cum să nu? Adică să scăpăm de sărăcie. Nu fiu obraznic, Buzoi. Buzoi, s-a luat de la ăștia, de la animalele astea, de la țeral. Gata, nu mai fac. Tocmai asta spun. Întoarce-te acasă, Buzoi. Întoarce-te la birouașul tău, la secretara ta, frumos. Da. Înțelegi? Buzoi, da. Concentrează-te. Ai o săptămână, ai fix o săptămână să scapi de mizeria aia de liceu. Așa? Ca după aia eu să mă ocup de planuri, să mă ocup de tot ce am de făcut, ca tu să poți să te întorci
Ce? Miroase ceva ciudat aici. Da, ți-am zis că stau de mult aici. Mamă. Ce situație de căcat. Aol! Mam, Mimisicu, vă duc undeva, vă fac o cursă, mergem, eu mă retrag, mergem. Ha? Nu zi, mă, ce a făcut ăsta de română? Ce? Directorul. Și că eu n-am dat la nimeni, unul de patru, la teză. Uite, bujă, da, copilul. Da, copilul, mă, să nu mă vădă. Alo, alo? Ce faceți, mă, infractorul? Iar furați benzină, right? Nu, domn director, am trecut pe aici și s-au auzit un fâs. Aha. Și când să venim, a tăiat unii roțile, nu știu cine. Da, da. Și că s-au dat patru pe linie și poate de aia, nu știu, zic și eu, bag, da? De la mine. Bă, bă, tu trebuie să înveți să iei patru, bă, tu iei maxim trei dacă înveți trei luni. Și oricum nu e mașina mea. E, nu-i. Nu-i? Păi am vândut-o lui ăla de fizică, păi, dar era înnecată, consuma mult, avea vreo 500.000 de kilometri. Ia să așa. Domn profesor de fizică. Da, domn director. Veniți un pic, vă rog frumos. Da? Tu și-a două de aia să-i spargem. Spuneți. Haideți să... Ia uitați ce s-a întâmplat la mașina dumneavoastră. E posibil așa ceva? Mașina asta nu mai e a mea. Cum e? Am pierdut-o săptămâna trecută. La poker. Ce, eram prost să stau așa degeaba, să mă uit, să văd cum o desuflă. În seara aia, în laboratorul de chimie, de-ați început să plângeți, da, da, că n-am vrut să mă arunc. Păi și acum e, domne, mașină. Bă, Vidră, nu vrei, mă, o mașină? 100.000 de kilometri, real. Mm-hmm. Nu mai mergi, mă, cu autobuzul. Zic, cu bătrânică. Și era o bătrânică. Așa, așa. Știi și tu, nu? Da, da, da. Era, păi, o bătrânică, mă, din Germania. Uh-huh. De acasă... Exact. Hai ca tunatul, hai că e... Dar se schimbă, mă, că e ieftin. Ce bine că am pierdut-o. De ce nu ai mai știut așa? Hai, toată lumea la ore. Hai. Bosule, stai, mă, așa. Bosule, bă, ascultă-o. Pentru tine, că ești fratele meu, să fac preț de preț. Să mură dacă mai făcut așa preț. Bă, Costi, ție ți se pare că eu am față de programul Rabla? Bine, bă, bine, dar măcar pentru anvelopa aia pe care ai tăiat-o tu, dă măcar jumate-jumate să facem pe ea. N-are sens. Deci dacă eu acum te pocnesc, asta înseamnă că spitalizarea o împărțim tot jumătate, nu? Yeah. Ah, Mariane, ce zici, mă? Ce faci acolo? Cum dracu, mă pop eroina, nu te uiți la el? Bă, tu ești dement? Dacă mă prind ăștia cu droguri în aceeași cameră, încă 10 ani de pușcărie. N-are, mă, treabă cu asta, că eu nu mă droghez de cel puțin câteva ore. Păi și ce faci? Bagi d-alea în venă, steroizi? A, nu, e o tehnică de asta, de autosatisfacere, de la putești. Îi zice mâna, fantom. Aha. Bă, sincer, cât am fost eu în pușcărie, am aprofundat foarte mult domeniul ăsta și, sincer, nu mai e nimeni nou de descoperit. Ce vorbești, conașule? Deci fii atent, trebuie să iei o curea, știi? O strânge așa ca lumea pe mână, minim 10 minute, cât să amorțească. Bă, și după aia, e divin, că pare mâna al cuiva, dar care tot mâna ta e, dar pare altă mână, înțelegi? Bă, nebunule, tu vrei să-i curcanul ăla sugrumat cu noi aici? Ei, nebunii, bă, eu și în celulă când eram, îi puneam băiat și acoperi ochii, bă, că nu-ți nesimțit. Bine, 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 dar n-aveți și voi treabă în altă parte, că mâna fantom mă leale. Nu, am treabă aici, hai, valea de aici, heroinomanule, fiți iar... Cup, ești aici, ce faci cu lingurița aia, hă, ești aici, că dacă... E probiotic. Da, una. Mâna fantomă, nu? Cum dracu?
Au venit. Fetelor, v-am făcut temele la toate trei. Sunteți foarte frumoase astăzi. Știm, lasă-ne. Păi, dar mai lăsați-ne și pe noi o dată în pace. V-am explicat că niciuna dintre noi nu o să fie cu vreunul din voi. Da, bărbații disperați nu sunt sexy. Cum venim? Cum tăbărâți pe noi ca barbarii? Ca bărbații. Niște aer, vă rog. Și hai mai repede cu temele alea. Oh, dar ce rânjet, patroane, să nu scadă amigdalele. Da, sunt atât de relaxat, încă nici nu vine să-ți fut o palmă. Oh, nici mie? Nu, no, nici ție. Oh. Auzi, dar tu ai făcut-o pe aia cu mâna fantomă? Ce mâna fantomă? E o experiență așa extra... senzorială. Senzorială. Experiență senzorială. Și n-am mai ținut niciodată așa ceva. Ce asta, mă? Ceva nou. Dar dacă ți arăt, promis să ți se creda. Hei, salut, dragi subscriberi, și bine ați venit la prima mea campanie cu BeLife, un mix de limonadă, plante aromatice și bere fără alcool. Uzi, Costi, mă ajut, te rog frumos, și pe mine un pic? Mă, lasă-o, bă, că nu-ți dau, bă, follow, malou și toate nebunile astea. Nu e vorba de asta. Vorba de prima mea campanie și vreau să mă ajut cum eu, cum mă filmez, te rog frumos. Cu... ce e asta? Nu, te rog, nu. Bine că mai am încă una. Măcar, te rog, ajută... un vlog să facem, hai. Bine, hai că facem, hai. Da, ai dreptate. Hei, salut, dragi subscriberi! Du-te, bă, dracu, lasă-mă în pace. Vreau să fiu influencer. Director, ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă? S-a mai văzut așa ceva? S-a mai întâmplat? Ce s-a mai văzut? Că nu înțeleg nimic. Este epidemie de legale. Băi! Legalele sunt ilegale! V-am zis de ani de zile, cine mai e prins cumva cu legale la mine în birou și îl dau afară definitiv! Dar asta nu e suficient, domn director, să-i dați afară. Trebuie să facem ceva. Aveți dreptate. Facem ședință în clasă. Și nu mă puneți să aduc restul de prieteni care au rămas în data trecută! Ia că mă duc eu să aduc restul de plian. Nu mai suport dacă mai iau iar ăștia cu vrăjeli și complimente. Alo, băieții! Băieți, fiți atenți, am o idee. Două curele. Acești mână, mă, ești nebun? Da, trebuie să vedem care e maximul, nu? Bă, frate, e vorba de vitezele de frecare și limitele corpului uman, dar... Alo, băieții, dar cum stăm cu tema pentru acasă? Scuze, n-am avut timp să o facem, dar dacă ai timp, o faci tu, da! Așa, dați-mi curele vă. Haide. Spune nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Păi și unde găsim noi droguri să le spunem nu? Am eu un băiat, dacă e... Taci din gură. Vii la mine la birou. Spuneți nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Spune nu drogurilor. Bă, te lepezi de legale? Zi-mă să audă clasa, te lepezi de legale? Mă lepă de legale. Zi-mă mai tare să audă ăștia. Mă lepă de legale. Așa, foarte bine. Hai, toată lumea, scoateți o foaie de hârtie și scrieți după mine. Nu drogurilor. Ați scris? Da, poftiți.
Să știți că m-am gândit bine și cred că trebuie să sunăm la minister. Să rezolvăm cumva cu epidemia asta de droguri. Ce s-a întâmplat? Păi tocmai am rezolvat-o. Gata, am găsit vinovatul. El e drogatul ăsta. Zi-mă, te mai droghezi? Nu mă mai droghez. Bă, nu minți! Cum adică nu te droghezi? Ce, nu-ți mai rămâne din vândut să mai baci și tu? Ia vezi că... acum te dau, ieși afară. Dar nu mai vând, mi-a schimbat și viața. Bă, treci la colț. Gata, domnișoara, am rezolvat. Simplu, frumos, elegant. Păi și cu ceilalți elevi ce facem? Păi cum, nu le-am dat pliante cu spuneți nu drogurilor? Doar nu credeți că asta e suficient. Trebuie să mai căutăm soluții. Spuneți nu la droguri. Space, the final frontier. Așa că nu se ia, să dau mai tare. Uf, ce situație sexy. Robertinho, decolteul meu, îți place? Oh, nu. Hai, caută-ne în altă parte. Ups, o secundă, îmi pare rău. Auzi, da, nu vrei să filmăm un vlog? Nea, sunt mai mult cu vlogul. Hai mă, că sunteți niște disperate. Ești tu prea penală, e problema. Nu vă mai certați că sunteți amândouă disperate. Băieți, vă zic, două curene pe mână, două pe mână. Vă zic eu, ascultați-mă. Coaie, ai dus-o prea departe, prea mult. Eu știu cât duce corpul meu, da? Dați-mi curerele. Dragii mei, știu că umblă printre voi un nou obicei. Mai ales printre băieți. Un obicei nesănătos care vă dă dependență și care vă face rău, evident. Așa că data viitoare, când vă vine să faceți ce faceți voi, vreau să vă gândiți la mine. Da, să vă gândiți la mine, să vă gândiți la privirea mea tristă și dezamăgită. Să-ți imaginezi că sunt acolo. Vreau să știți că eu sunt aici ca să vă dau o mână de ajutor, orice ar fi. Bună ziua! Ia. Prin metode specifice am identificat de unde a pornit epidemia de legale. Iată, de la acest specimen, de la acest... un drogat, ce să mai... Dar nu mă mai drogat. Taci din gură, taci din gură, uitați-vă ce privire injectată, uitați-vă ce ten are. Dar o nenorocire. Așa sunt eu. Așa ești tu? Uitați-vă, n-are familie, n-are viitor, n-are vlagă, n-are nimic. Vai de capul lui! Am toate astea, mai puțin vlagă. Taci-mă din gură. Acesta este un exemplu clar al efectului drogurilor. Să luați exemplu. Păi stai, mă, parcă ne lepădam de droguri. A zis nu la droguri, acum iar droguri. Ce facem? Că nimic nu mai înțeleg, domn director. Alo, domnule. Domn director, ajunge. Nimeni de aici nu se drogează. Eu am aproape 2 săptămâni de când sunt treaz. Și dacă e să vorbim de droguri, cei mai mari drogați de aici sunteți voi doi. Poftim? Poftim? Cum îți permiți, mă? Noi drogați? Ai băutură în birou. Ce? Și dacă am, este doar pentru delegații oficiale și beau numai în timpul, după orele de program. Că m-am enervat acum, dar nu mai... Îmi cer scuze, dar nu mai pot, nu se poate așa ceva. Și eu cu ce mă droghez? Ce vrei să zici? A câta cafea asta pe ziua de azi? A 5-a. De ce? Când a fost ultima zi în care n-ați mai băut cafea? Nu știu, nu mi-aduc aminte, dar ce vrei să spui? Legal, nelegal, tot dăunează. Și de ce sunt așa cum sunt? De ce sunt mă ăștia așa? Uite-te și tu cum arată, săraci. Ce zice? Bună. Și funcționează treaba asta? Adică chiar se simte altfel? Toată lumea e dependentă de ceva. Doar că mulți dintre ei nu-și dau seama. Și ce fac ei nu e așa rău. Pentru că nu consumă bani și nici nu deranjează pe nimeni. Și nici nu le afectează sănătatea sau ceva. Ajutor! Nu mai simt mâinile!
Ce ai pățit? Poftiți! Poftiți un exemplu clar ce poate să facă mâna asta. Dacă mai prind pe cineva în incinta liceului că mai folosește, îl exmatriculez pe loc. Ați înțeles? Mai bine treceți pe legale. Treci în banca ta. Treci în banca ta. Continuați, domnișoare. Fault! Poți să te ridici? Ia, că a zis doctorul că erai deshidratat complet. Ai nevoie de electroliți. Da, mulțumesc. Auzi, îmi faci tema la mate dacă tot că nu pot să scriu. Cum să nu? Arăți foarte bine, azi ți-am mai zis? Da, dar mai zi-mi. Ajut. Nu, iaurt mai vreau. Și vreo, așa trebuie. Vreo 50 minute și e gata. Ați înțeles? Sport, sport, sport. Profesoară, profesoară! Aveți o secundă? Să mai zic că nu e ok să vin în cancelarie. Da, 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 dar termin repede. Deși de obicei termin greu. Adică când fac alte chestii. Mă refer la sex. Când fac sex și poți să-mi spui, hai, te rog. Ideea e că aș vrea să vă dau o veste. Na, sper să nu exagerați prea mult cu felul cum o să reacționați, dar ies cu o altă fată în oraș și, na, știu că nu suntem exclusivi, dar am zis să vă zic. Suntem exclusiv profesoară și elevi și eu oricum nu ies cu elevii mei în oraș, așa că e ok. Aha. Sigur, orice vă face să dormiți noaptea mai bine. Dar am zis să vă spun pentru că, de, o cunoașteți și așa era frumos. O elevă sau ce? Eram sigur. Deci eram sigur că începeți cu geloziile deja. Vreau și eu să fiu o persoană independentă, dar vreau să fiu și eu ca o pasăre liberă și nu ați încercat să-mi tăiați aripile și nu e drăguț deloc, da? Era doar o curiozitate, stai liniștit. Și aia încep eu cu o curiozitate azi, o gelozie mâine și după aia mă trezesc cu dumneavoastră la ușă, cu mariaci, cu flori, cu înghețate și cu alte la 12 noapte. Ce crezi că nu știu? S-a mai întâmplat asta? Nu, niciodată. Mă gândeam. Și nu este o colegă de-a mea, este o colegă de-a dumneavoastră. Cum adică? O profesoară sau ce? Uh-huh. Profesoara de tehnologie. Și vă rog să nu fiți răutăcioasă cu ea acum că ați aflat că e coarda mea, da? E o glumă sau ce? Nu, nu e o glumă. Asta e. Ei, n-aș știu să apreciați ce ați avut? Poate data viitoare. Ciao! N-aș fi putut aprecia ceva ce oricum nu puteam să am. Da. Ce fac, Bolo Bertinio? Te gândești la noile tactici de fotbal? Nu, dar mă uitam pe geam. Ok, fii atent. Urmează meciul ăla de fotbal interlicee împotriva la aia de la Andaluzia. Și știi bine că nu-i spor pe aia de la Andaluzia. Ne bazăm pe tine să batem, da? Ce v-ați gândit la mine? Deci ne-am gândit la tine. Și mai bun la fotbal din clasă. Fix despre asta vorbești toată ziua, doar despre fotbal. Da, da, vezi că eu nu știu dacă pot, că... Da, nici eu nu știu dacă pot să mă abțin să-ți rup picioarele, așa că... Bă, stai, mă, trebuie să fim pacifici, frate. Trebuie să lucrăm în echipă, pentru că eu nu-i suport pe ăștia de la Andaluzia. Nimeni nu cred că îi suportă pe ăștia de la Andaluzia. Hai, mă, frate, să lucrăm în echipă și, Robertinho, rămâne că tu ne-ai ajuns cu fotbalul, cu schemele, cu astea și vii dreptul dacă poți să am în bătaia pentru colegii din echipă. Și ce zic? Este, mă, este. Este. Afară de prostul ăsta, pe ăsta poți să-l bați cât vrei tu, că e enervant. Bun. Deci s-a stabilit, da? Capitane, ne bazăm pe tine. Hai afară, vii. Tu vino cu mine, vreau să vorbim ceva. Ia loc.
chiar nu pot să aștept măcar până după campionat să mă bați. Nu știu dacă poți să aștept 3 secunde să nu te bat dacă mai comentezi mult. Fii atent că am un secret să zic. Am o întâlnire mai intimă așa. Netflix în chill? Nu, mai degrabă torente și futai. Problema e că am fost închis mult timp la Bulan și mi-am cam ieșit așa. Da, dar tu nu acolo... Ce? A, normal, de ce crezi că am mâna asta mai musculoasă decât ceva? Ia-mă mâna! Zici ce trebuie să fac. Bă, ai văzut cum sunt eu cu femeile? Că sunt super zen așa, n-am nicio treabă, sunt chill, sunt... Da, ce? Asta pentru că ești virgin, dar ce ar trebui să fac cu un om care a mai văzut o femeie dezbrăcată? Asta nu știu. Dar în desene se pune? Auleu, ești inutil. Auzi, dar cine e norocul asta totuși? Doamna profesoară. Oooo, doamna Pană! Nu, nu doamna Pană, cu ea sunt într-un fel de pauză, nu știu, vedem. Profa de tehnologie. E o glumă? De ce toată lumea tot spune că e o glumă? De ce ar fi o glumă? Nu înțeleg. Păi știi că e... Că e ce? Superbă? Forță? Deosebită? Gelosule! Și toată lumea zice că eu sunt dubios. Cel mai important lucru atunci când ai un meci este să ai încheieturile mâini bine încălzite. Ce trecoare să mușcă în mâini? Nu știu, bă, el e expertul. Fă cum face el. Îmi place de asemenea să port niște ochelari speciali, că mi-obosesc ochii. Doar așa am câștigat campionatul național. Ce face ăsta, mă? E pe combinații cu profa, tehnologie. Pe ce, mă, vitrele cu d-astea? Nu știu. M-am simțit foarte bine. Și eu. Mă bucur mult că ești așa de deschis. Ce nu fac eu pentru dragoste? Nu știam că ești așa romantic. Dar să știi că eu nu mă încorc de obicei cu elevii mei. Aoleu, te rog. Termină cu astea. Da? Hai să ne bucurăm de moment. E așa de greșit ce se întâmplă. Dar în același timp e atât de bine. Știu exact ce spui. Știu exact ce spui. Alo? Păi ce căutați pe Holman? Voi n-aveți ore? Ba, da, ba, psihic, da, sunteți bine? Da? Da, da, ne uităm la un accident. Ce accident? Ăla e vidră? Cu doamna... Păi stai puțin, dar el nu știe că doamna profesoară e de fapt... Aparent, nu. Te-ai pe fraier ești. Ce fețe am. Aoleu. Hai să-i facem geloși. Ce se colbează acolo, crnații? Aoleu, ce e aici, bă? Petrecerea crnaților? Ha? Vă holbasca gay? Asta faceți, mă? Mamă, ce urlă invidia voi să mor eu. Ați vrea voi să aveți o gârgică ca a mea, bă? Hai, fiecare la scara lui, la băgilor. Eu trebuie să plec. Mă, hai cu și-o mult, da. Da. La ore, copii. Așadar, clasă, dacă amestecăm praful de ciment cu balastru și apă, obținem? Dansare, eu n-am auzit ce a spus, dar puteți să veniți mai aproape să ne ziceți. Sigur că da, vidră. Bă, vidră. Vă zic, fute-o ție una dacă te mai baci. De aici la un maestru la muncă. Încă o dată, da. Dacă amestecăm praful de ciment
cu balastru și apă ținem. Oh. Beton ești de când ați intrat. Clasa o să încheie mai devreme astăzi. Vidra, treci imediat în cancelarie să vorbim mai departe despre amestecul de materiale, pentru că este foarte clar că nu ți-ai făcut temele. Nu mai uita ca prostul, că mă enervezi. Ce scuze, doamna profesoară. Nu mai pun mâna pe cretă în viața mea. Doamne, mi-a transpirat mâinile de munții, te rog frumos. Dar seara m-ați chemat? Da. Aoleu, cât am mai triunghiu amoros. Vin aici, te rog. Vin, vin. Parcă n-aveam voie în cancelarie, că na. De ce face gelozia de un om? O, Doamne, chiar nu pot să fac asta. Te rog frumos, nu pot să participi la discuția asta. Trebuie să rămâi aici. Așa e normal, îmi pare rău. Da, da, și e normal să te bagi în relația oamenilor? Doamna profesoară, aveți să-i spuneți ceva elevului meu? Vidra, să știi că eu nu sunt ca celelalte femei. Evident, pot să văd asta și singur. Nu, chiar nu înțelegi, nu sunt ca celelalte femei. Da, și asta am apreciat la tine din prima și încă apreciez. Ești tandră, ești... Doamne, nu pot să fac asta, de rog frumos! Doamna profesoară este bărbat. Doar că se îmbracă așa, în haine de femeie. Da, ridicol. Mă așteptam să ai o criză de gelozie, dar chiar și asta e prea mult pentru tine. Bărbat. Nea! Auzi mai încolo, baby, da? De... Bărbat. Ce, e vina mea că e idiot? Bag-o la cap. Scuze, băieți! Scuze că am întârziat! Tu ești colegi cu noi? A, da! Bam! Ce faceți? Zi-mă ce faci. De ce ai întârziat atât? Băi, scuze, nu-mi găseam controllerul. Pentru ce controller? Cum pentru ce? Ce jucăm? PS4 sau Xbox? Am un singur controller, de asta întreb. Păi, bă, noi ne-am antrenat pentru fotbal pe bune și tu vii cu fotbal pe consolă, adică... Știi? Cum o fotbal pe bune? Cum o să credeți asta? Vreți să jucăm fotbal pe bune să mă accidentez? Sau voi să mă accidentați? Bă, Vidro, tu vezi, mă, pustul a venit cu controller, mă, frate! Cum, mă, nu jucăm pe Xbox? Dar ce-i puțin? Mă, ești ok, mă? Ia, mănâncă, dracu, ceva să-ți revii, mă. Ia că mă cul. Am o veste foc. Foc? Foc! Coc? Șoc! Șoc. Reveste șoc. Profane tehnologie. E bărbat. Bă, noi am încercat să-ți spunem, gen... Ți-am zis. Ați încercat? Am încercat. Ați încercat, da? 5. 5. 4. Haideți, mă, haideți să mergem, haideți. Bă, oricum se îmbrăca asta, trecare, ok, dacă e ceva... Doi! Vidra, chiar v-a stătea bine împreună. Unu! Ei, iau, fratele vostru preferat, bro, aici. Mă bucur că ați văzut episodul ăsta până la capăt și că ați ajuns până în punctul ăsta. Eu încă mă recuperez după toate cele întâmplate. Dar mai avem un episod, un special de Crăciun săptămâna viitoare la aceeași oră. Este ultimul episod din seria asta. Probabil ultimul episod per total, încă nu știm, dar sper să vă placă. E un special făcut într-un teatru foarte drăguț. Și pe lângă asta vreau să anunț oficial și să vă invit
oficial la filmul pe care îl lansăm pe 27 decembrie în toate cinematografele din România. Five Gang, un altfel de Crăciun, este făcut de aceeași echipă creativă din spatele serialului, deci sunt șanse foarte mari să vă placă. Este scris de Radu Alexandru, care scrie la serial împreună cu mine și cu Vali, și sunt sigur că o să vă placă. Biletele spuse deja la vânzare pe filmul.fivegang.ro și vă las aici trailerul să vedeți așa un feeling, un vibe sau ce zice tineretul. Mersi! Auzi, tu nu ești băiatul ăla de pe YouTube? Ce? Nu, ceva nume de băiat. Soluția e simplă. Îl înlocuim pe Shelly. De Shelly ați auzit ceva? Ai șnițul desfăcut. Polițist rău, polițist bun? Ca în filmele americane. Nu așa, invers gen. Bă, pune-te la pământ, auzi? Dau năniță, fii atent! Domnul polițist, eu chiar mă grăbesc, chiar trebuie să ajung... La pușcărie? Unde vrei să ajungi? Ainuța e sărbătorită, nu? Aia e lumina ochilor mei. Bă, de unde ți-a luat, mă, carne, tu, bă, țărarule? Vrei să vin după tine? Așa, ce ziceam? De cât de calm ești? Bă, e grav! Cometă? Zombi? Se desfințează vacanțele? L-a rupit cineva pe micuțul Shelly? Andrei Șelaru, sună cunoscut cumva? Lecții de dans? Suntem pe zero! Exact! Unii muncesc o viață ca să dea faliment. Tu ai cât? 19 ani? Ce o să faci, Arinuță? O să mă ții aici toată viața mea? N-aveți cumva o bunică la care să-i faceți prânturi? Cantități industriale! Miroase rebetă! Impresionați-mă! Aduc zahăr cu busare. Eu și echipa mea avem și la vânătoare. Eu rău, tu bun! Să fiu și eu rău! Uite, măi, nu mai face! Păi cu fața aia de bebeluș de 40 de ani. Hello, prințule! Noi suntem Five Gang! Pe vremea mea, te dădeau pum! Tu ai zis că spui și viața ta în pericol. Ia-mă 20 de mii, cât vrei, vrei 30 de mii? Mai ia-mă 30 de mii! Ai călcat pe cineva, trebuie pe coada! Marian! Ce, mă, mai râși și tu, nu-ți place umorul? Cum? Nu-ți place umorul? Hai! Crăciun, din 27 decembrie, în toate cinematografele din țară. Ce? Biletele sunt online, spune că biletele sunt online. Frate, dar din ce nu vii tu să le spui? Pentru că tu ești o fetiță mică și drăguță și de treabă, dacă zic că mă hituiesc, cu tine nu poți să zic nimic. Bun, deci, din 27 decembrie, în toate cinematografele. Vă așteptăm acolo. Vă pup și sărbători fericite. Gata? Bun, acum pot să mă uit și eu la serial? Când faci 18 ani. Hrăbăță-l! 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 Vidră! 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 Ce ai pățit? Da. Spune-ți, dansar. Păi, ce faceți? Nimic, nimic. Niște schelele din pușcărie. Ce facem? Ați zis că faceți Romeo și Julieta reinterpretată, tu și Margheola. Vreau să văd ceva. Așa, zi-fă. Păi, e rândul tău, tu trebuie să dai replica. Corect. O, Julieta, o, Julieta, o să moară băieții mei dacă nu vreau să te iubesc de două ori pe zi. Vreau să te protejez când clientul nu vrea să cotizeze și trebuie scuturat puțin, dar cel mai important, vreau să-ți scriu în fiecare zi când ești pe Germania la produs. Stop, stop, ce e asta? E Crăciunul fraților.
Am zis că facem ceva frumos, vin oameni, lume bună. Fiecare trebuia să aibă momentul lui, ăla magic, frumos, de Crăciun. N-ați făcut nimic. Auzi, de tot mor la final, da? Da, bă, birieliști de sloboziaciști. Auzi, dar nu trebuia să mai fie cineva care se împotrivea la combinația asta cu Julieta? Nu știu, Paris sau ceva de genul ăsta? Paris? Tu nu știi, bă, că Parisul este de fapt... Capitala Franței, de... Nu, e un țigan care am copilărit eu, dar în fine. Gianni, ia-i naua, Gerbura, e Harașo. Ia de-te. Băi, ești de mor ar pe vidră să-l bage pe ăsta, mă? Eu chiar nu l-am auzit niciodată să zică ceva. Păi niciodată zic. Da, știți de ce nu? De ce? Apă, dar ține dracu, toată ziua vrei, bă, bani! În fiecare episod ne cer bani. De unde dracu să-ți mai dau un ceas, bă, bani? Am înțeles. Zvonul este că atunci când era mic, l-a tras în gât pe Tasu, lumea asta, că o înșeală. Și ce l-a venit băt acasă și a tăiat limba. E simplu, deci, da? Vii, te bagi între noi fix înainte când eu sunt pregătit să o iubesc jos. Gen cagblăcăr. Scuze, și aia înseamnă altceva în pușcărie. În fine, replicile tale sunt: dă-te bă la o parte că e femeia mea, iar eu sunt un mascul feroce. Zi. Zi, bă! E ok să știi. Gen, dacă ai probleme cu vorbitul în public, să știi că și eu le am, dar... Nu știu, poate te ajută niște Rammstein? Rammstein! Super. Oul. Haideți, domnul Buzoi, ce s-a întâmplat? Frumos. Nu, de unde ați apărut? Nu, îmi cer scuze, se mai întâmplă. Scuze și eu, sunt stresată cu serbarea asta. Da, am uitat că dumneavoastră chiar vă pasă. Păi da, și dacă filmează ceva vreunul și e vreo prostie și o trimite nu știu unde, vă dați seama că poate să ne închidă și liceul. Da. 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 Să știți că m-am organizat, am alocat tot fondul școlii ca să aduc cea mai bună trupă a momentului la serbarea noastră. Cine? Surpriză! Haide, ziceți-mi și mie. Și apropo de surprize, dați-mi voie o mică atenție. Iar începem, domnul Buzoică. Domnișoara Iulia, doar o apreciere pentru cum ați domesticit casa de la seral. Așa, colegial, vă rog. Mersi. O să-l pun la pom și îl desfac după aia la final. Mersi. Sigur. Până la serbare, voi aveți timp de gejulare, nici măcar n-ați învățat textul. Da, în seară, e Romeo și Julieta, da? Romeo și Julieta se sărută. Noi repetăm pentru sărut. Aveți o problemă? Nu. Procedeți. Pur ce? Continuați. Hai că se duce imediat, stai puțin. Două să. Și voi ce faceți? De ce nu repetați? Vivi, tu ce ai, ești bine? Nimic grav, nu? Doar o frică constantă de public și aparițiile în fața publicului și aș da orice dacă aș avea ceva să nu mai fiu aici, dar rest... Bravo, bravo. Super. Și eu aveam problemă cu expunerea publică. Asta e altceva. Dar am citit undeva că dacă te imaginezi dezbrăcat în fața oamenilor, scapi de emoții. Și ca să fiu sigur... Chiar nu vreau să știu asta. Mă dezbrăcam de tot și ieșeam din tufișuri în fața oamenilor și scăpam de emoții. Și mă simt foarte inconfortabil. Văd că și tu ai emoții și să știi că e normal să încerci să-ți exprimi sentimente. Crezi că o să aibă curaj să vorbească în fața oamenilor? Sincer, nu prea cred. Când avea 6 ani, a fost martor unei crime violente. A văzut lucruri pe care niciun copil n-ar trebui să le vadă vreodată. Păi și i-au tăiat limba ca să nu mai mărturisească? Ha. Nu. Dar... Ce? Păi ai zis... Nu! Ca și cum urma să ne explici ce s-a întâmplat, nu? Bă, nu știu, am muțit sau ceva. Cui pasă? Doamne, ce emoții am! Nu pot să scap de frica asta de public. Voi puteți? Stimați invitați și elevi, îmi revine onoarea
să introduc pe această scenă la sărbarea de Crăciun cea mai tare trupă a momentului, care are piesa aceea SOS, doamnelor și domnilor, trupa ZGANG! Seara. Bună seara, București! Gata de show! Hai, DJ! Ești fanul meu, Jelly! Te iubesc, doamne, Jelly! Jelly, tia, te iubesc enorm! Tia, eu sunt bărbatul tău! Lasă-l pe alfare, sunt mult mai bun! Doamne, Jelly! Jelly, îmi place blocul tău, vreau mașină ca alta! Ocus, pocus, zapas, banii! Cinstele ca sultanii! Dar cine zici tu? ZGANG, ăia cu piesa SOS. Mare succes la școală, la grădiniță, rup! Păi ăștia sunt la serală, au toți peste 18 ani. Ia același lucru, domnișoară. Mâine, poimine, parcă vezi că ăștia fac și film. Măcar Vivi să distrează. Pain! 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 Au! Pain! Pain! Te iubesc, Pain! Vreau frizură ca a ta! Și ca a ta, Mădălin, stai liniștit! Facem jumii-juma! Pain! Mădălin, adoptați-mă! Luați-mă acasă! Mă, directoria și-o ia părit și-o haine de bunit. Vă mulțumim din suflet în numele școlii pentru că ați venit la sărbarea noastră. Vă doresc sărbători fericite. La fel. Și noi vă mulțumim. Vă mulțumim tare mult. Da? A fost o onoare pentru noi să participăm la sărbarea acestui prestigios liceu. A fost un eveniment extraordinar de bine organizat. Plata, cash sau cu cardul? Cum adică plata? Păi voi și de Crăciun vreți bani, mă? O să cânte păi, Five Gang? Termină, mă, nu cântă nimeni. Și de Crăciun, chiar așa, tot timpul vreți bani? Păi tocmai, în loc să fim acasă cu familiile noastre, să te mai ieși muncim. Exact, și tocmai de asta, vină încoace. Tocmai de asta dați un exemplu atât de bun acestor copii. Domn director, dar este Five Gang. Cred că mă, dai, du-te, că voi aveți... Stați un pic. Voi aveți Romeo și Julieta, du-te acolo, că a fost pentru seral. Domn director, hai, stați un pic. Haide, mă, nene, dă-ne banii, că-l chem pe tata. Cui zici, mă, nene? Uite ție! Da, stai puțin, cum adică noi am cântat aici gratis? Da, voi adică aici ați cântat, mă? Da, asta e fața ta, mă, sau cu Romeo? Vă salut! Eu o să fac stand-up și dacă sunteți ok, fac și comedy. Prietena mea m-a pus să aleg între ea și jocul de FIFA. Și am ales. Oare ce mai face jocul de FIFA? Pentru că am ales-o pe prietena mea. O iubesc. Glumesc, nu am prietenă. Tu, de acolo, fata, ești singură? Da. Nu tu. Tu ești singură? Da. Nu tu? Tu ești singură? A, nu. Tu nu, nu. Scuze, sunt ocupat eu. Cea târnă călăii de sărbători în brad? Pe Moș Crăciun! Sculați-vă caste mari în seara de Crăciun, sculați voi români plugari în seara de Crăciun, sculați-vă caste mari în seara de Crăciun, sculați-voi români plugari în seara de Crăciun, că vă vin colindători în seara de Crăciun. Hei, știu că ai ură în tine, dar crede-mă că o să fie bine, e ok. Trebuie doar să profiți de asta, ură e tot ce avem mai bun. Doar spuneți replicile, ok? Julieto, în abisul ochilor tăi negri,
mă adâncesc pentru totdeauna. Nu pot să cred. Ce, crezi că mi vorbește? A, tu nu știi? Nu, ce să știu. Nu, bă, dă-te că e femeia pe care o iubesc și merită un mascul feroce ca mine. Îmi pare rău, dar am avut emoții. E o serbare de Crăciun care s-a terminat. Vă mulțumim mult, nu judecați. Până la urmă și micul Iisus tot în curugos s-a născut. Baletă? Da. Ce-ți mai plăni? Vreau să vă felicit pe toți. Dar, Sara, îmi cer scuze, dar m-am emoționat și... Lasă că ai picat la țanc. Vivi, ai o voce superbă, mi-a plăcut tare mult. A fost bine? Da. Leșinasem de la emoții și nu mai amintesc nimic. Tu ai fost super haios! Mersi mult! Am folosit mult material nou de testat. Ca mine. Felicitări pentru curaj. Bă, dar chiar de ce dracu n-ai vorbit niciodată? Păi, eu am vrut să vorbesc. Dar când ești cămătar de profesie, lumea ar trebui să știe de frică și vocea asta nu prea mă ajută. Păi, dă să faci cine trage acolo așa jos de nu te lasă. Ia că pute să băi, copilași, bă, ce am râs. Pentru o secundă am uitat cât de idiot sunteți. Efectiv, bravo! Este cel mai frumos lucru pe care mi l-a spus cineva vreodată. Hai să ne îmbrățișăm toți de Crăciun, așa. Aș nu cred că ar fi neapărat potrivit. Hai, Mariane, tu ești încă dezbrăcat, a? Yep. Wow, o carte de bucată scrisă de mână? Exact, a fost în familia mea de generații. Din Buzoi în Buzoi și acum, iată, vă dăruiesc dumneavoastră. Păi și dacă știu toate secretele, nu mă mai surprindesc cu nimic când gătiți la școală. E, mai am eu niște surprize. Ia vedeți aici ce e acolo. Bilete la film, Five da? Gang, un altfel de Crăciun. Da, mi le-au dat copiii aia care au cântat aici și am zis să le luați dumneavoastră, să le puneți semn de carte. Sau, ce e cu voi, infractor? Ce e asta? Lasă că știu eu, e vreo farsă de aia. Nu, mulțumesc. Vedeți-l, domn director, că e de la toată lumea. Mă, aici sigur e vreo capcană sau vreo răhățel ceva, a? Este pentru ca să vă lustruiți teaca. Dacă pe mine nu m-a lăsat să vă lustruiesc. Total nepotrivit comentariul ăsta, dar acest gest, să știți că mă emoționează profund. Știm cât de mult iubiți teaca lui Fane Babanu și ne-am gândit că sigur o să vă placă. Mulțumesc mult, apreciez. Sărbători frumoase! Crăciun fericit! La revedere! Vidro, stai puțin. Ce? Poftim. Păi parcă n-aveam voie, că elev, că profesor, că pula mea... Nu strica momentul acum. Este superb. Wow. Ascuți la perfecție ca să intre cu precizie și eleganță între coaste? Greutatea perfectă, ca atunci când vreau să-l bag unul în gât, să pot să-l balansez în mână. Cred că încep să mă sperie, o să regret. Da, vă mulțumesc, dansăr. Auziți? Mi s-a părut mie sau mai devreme v-ați bucurat când s-a oprit piesa? Fix înainte să o surupă. Nu, mi s-a părut foarte bine, un moment foarte artistic, așa și frumos și chiar cred că... Wow! Trebuie să vorbim despre asta. Mai bine ne sărutăm despre asta. Op. Pe bune! Scuze, trecut ceva timp de când...
Mă, nu mai semnale mixte, să mor eu. Auziți? Poți să zici la toată lumea că sunteți gagica mea? Nu, nu poți să spui. Pa. Sanchi! Hai că am futu' și azi. Ce-i tu acolo? Tort de la Nedelea. Super bun. Tort de la Nedelea? De unde tu mă duc bandă tort? Păi n-am eu, dar a dat domnul director. A zis că să-i iau tort pentru Iulia. Pentru Iulia, zici? Da. Ziua ei? Nu știu, a zis că vrea să facă un gest romantic. Ia uite ce drăguț. Păi să facem noi un gest romantic și să-l împărțim. Eu iau asta, tu cutia. Păi și domnul director... Carte. Mulți ani trăiască! Da! Bună ziua, Andreea! Da, suntem în curtea liceului Danila Prepeleac, unde elevii au avut o surpriză extraordinară. Bună ziua, într-adevăr, în cursul acestei nopți, în curtea liceului pe care îl conduc de atâta timp, s-a întâmplat o minune, s-a descoperit teaca lui Ștefan cel Mare. Ce incredibil! Incredibil, dar adevărat. Un adevărat miracol de Crăciun, aș putea să adaug. Și cum vă simțiți acum că, practic, instituția dumneavoastră devine un patrimoniu național? Da, într-adevăr. Suntem onorați, atât eu cât și elevii, că această instituție, care mi este foarte dragă, această clădire va fi de neatins. Nimeni nu va mai putea... devine o clădire istorică a patriei noastre naționale și devine de neatins, astfel încât nici măcar, nu știu, dau un exemplu absurd, nici măcar o autostradă nu mai poate trece pe aici. Suntem onorați. Este în afara oricărui pericol din acest moment, astfel încât nici măcar, nu știu, dau un exemplu absurd, nici măcar o autostradă nu mai poate trece pe aici. În afara oricărui pericol. Bun, hai că vedem noi buzoi.